Ne pregătim pentru un 2023 karmic, așa cum ne-a spus Bianca, și până atunci mai avem un hop pe 29 decembrie. Bianca, pe larg, te rog. Bună dimineața! Astăzi ne vom da seama că atunci când lucrurile nu ies cum ne-am dorit noi, singura variantă ar fi să le facem fix pe dos. Este imposibil să repetăm aceleași acțiuni și să ne așteptăm la rezultate diferite. Dar hai să analizăm fiecare zodie în parte. Berbec! Unii nativi au parte de mici surprize încântătoare. Alți nativi, care au curajul să încerce ceva nou pe plan profesional, vor avea câștiguri financiare uimitoare. Taur! Chiar dacă ești celebru pentru încăpățânarea ta, nu te mai împotrivi schimbărilor. Pentru mulți nativi vin vești bune legate de o călătorie. Gemeni. Când se așteaptă mai puțin, mulți gemeni se trezesc primind o sumă de bani sau un cadou. Sau poate că ei vor fi un înger păzitor pentru cineva, fără ca măcar acea persoană să știe. Rac. Atâta vreme cât ești cu persoana dragă inimii tale, nimic altceva nu mai contează. Alți raci, care considerau că nu mai există salvare pentru o relație amoroasă sau de prietenie, descoperă că s-au înșelat. Leu. Nu o să-ți vină nici ție să crezi ce uși ți se deschid pe plan profesional. Faci progrese cu ușurință, iar un client sau un coleg ar putea veni cu o super propunere. Fecioară. Dacă vrei să readuci pasiunea în cuplu, astăzi este momentul ideal. Multor nativi nu le mai pasă de așteptările pe care le au ceilalți de la ei și aleg să fie autentici. Balanță. Cineva din familie te poate lăsa fără cuvinte datorită unui gest măreț. Alte balanțe primesc sume mari de bani la care nici nu visau. Scorpion. Universul are pregătite planuri mari pentru tine. Ai putea semna un contract important sau să-l susții pe partener să o facă. Săgetător. Astăzi vei fi super entuziasmat de tot ceea ce are legătură cu banii, shopping și chiar un diagnostic medical. Capricorn. Nu faci niciun efort astăzi să ieși în evidență. Pe plan romantic este așadar aproape inevitabil să nu atragi privirile cuiva și să ajungeți la flirt. Totodată ești foarte inventiv și creativ. Vărsător. Cei din familie îți fac bucurii nebănuite. Alți vărsători își iau o greutate de pe suflet și vorbesc deschis despre un secret pe care l-au ținut departe de familie. Pești! Ești deschis în fața unor idei și experiențe neconvenționale, fără să mai despici firul în patru. Nativii care aveau ceva de mărturisit unui prieten, astăzi nu mai amână o discuție importantă. Acesta a fost horoscopul. Mai multe detalii găsiți pe contul meu de Instagram, Bianca Nuțu. Să aveți o zi minunată și plină de iubire! Mulțumim, Bianca!